Guvernul Republicii Moldova a venit cu o reacție după ce în presă au apărut informații despre faptul că mai mulți preoți de la Mitropolia Moldovei, subordonată Bisericii Ortodoxe Ruse, au plecat la Moscova, iar călătoria ar fi fost finanțată de condamnatul fugar Ilan Șor. Potrivit executivului, Mitropolia Moldovei trebuie să explice dacă vizitele preoților sunt sau nu organizate și dacă există un alt scop decât cel declarat. Potrivit lui Daniel Vodă, explicațiile sunt necesare pentru a nu apărea suspiciuni că preoții au o altă agendă decât cea anunțată. Reprezentantul executivului a mai adăugat că acum trebuie să ne rugăm pentru binele țării noastre și nu pentru cei care instigă la război. Mitropolia Moldovei spune că nu a organizat și nici nu a coordonat pelerinajele mai multor preoți în Federația Rusă. Reacția vine după ce în presă a apărut despre faptul că mai mulți preoți de la Mitropolia Moldovei au plecat la Moscova. Mitropolia mai afirmă că preoții care s-au întors din Moscova au negat orice formă de ajutor financiar primit din partea celor care i-au găzduit. Mitropolia va monitoriza atent acest caz și va lua toate măsurile necesare pentru a preveni implicarea clericilor în activități cu tentă politică sau electorală. Ne angajăm să atenționăm din nou preoții asupra responsabilităților de a rămâne neutri și de a nu se implica în acțiuni politice, se arată în comunicatul celor de la Mitropolie. În comunicat se mai menționează că Mitropolia și reafirmă angajamentul de a asigura integritatea clerului său și de a menține Biserica Ortodoxă din Moldova în afara oricăror influențe politice. Precizăm că pe data de 21 august, mai mulți preoți de la Mitropolia Moldovei subordonată Bisericii Ortodoxe Ruse au fost surprinși de jurnaliștii de la One TV la aeroportul internațional Chișinău, unde s-au îmbarcat la bordul a două avioane pentru a ajunge la Moscova cu escală la Istanbul. Este vorba despre clericii care, potrivit unei investigații realizate de ziariștii portalului deschide.md, participă la așa-numitele pelerinaje de spălare pe creier, finanțate de condamnatul fugar Ilan Șor, care intenționează să folosească fețele bisericești pentru a influența rezultatele alegerilor prezidențiale și ale referendumului privind aderarea Moldovei la Uniunea Europeană. Deși au venituri modeste, preoții din raioanele Flores și Soroca, pe care i-au surprins jurnaliștii în aerogară, au zburat la clasa business. Majoritatea clericilor au refuzat să explice jurnaliștilor cu ce scop efectuează călătoria și cine suportă cheltuielile.